Da, nu. Să vedem ce face, da. Este acolo, El, dacă e pregătit să lanseze. Start, ia să vedem. Brașoveanu, Călina Dumitru și cine mai în spate? Nu știu concurentul cu numărul 203 cine e. Dar, în mod normal, Brașoveanu ar trebui să câștige. Da. Acum, văd că lua, da. rot puțin, da. Ia să vedem. Doamna doctor, ce faceți? Ați fost la... Am fost premiată și de toate. Da, să filmăm aici pe... Îl ajunge, îl ajunge. Îl ajunge? L-a luat. Dar nici Brașoveanu nu se lasă cu una, cu două. Ia, gata, l-a luat. Dar scos timp bun, ia uite. 1:08 09 62. Și Brașoveanu, 1:10.